Cuibul Coțofenelor. Adaptare radiofonică de Val Sândulescu după piesa lui August von Kotzebue. Vezi dacă nu a dus vreo scrisoare pentru mine. Au și trecut 5 săptămâni de când m-am întors din capitală și în tot timpul acesta n-am primit nici măcar un rând. Aveți o scrisoare, mamzele? În sfârșit. Da, e de la verișoara mea. Poți să pleci? Ia să vedem. Așa. Noi piese de teatru. Dar ce mă interesează pe mine? Se poartă rochii cu trene foarte lungi. E și? Pălărie englezești de paie. Puțin îmi pasă. Cum? Și asta e tot? De la Carl, niciun cuvânt? Și doar mi-a făgăduit că îmi va scrie prin mijlocirea verișoarei. Ori să mă fi uitat? Cu toate acestea voia să vină el însăși încoace, cu o scrisoare de recomandație din partea ministrului. Și acum? Nici nu vine și nici măcar nu scrie. Mai ales când știe că urmează să mă mărit cu Sperling. Haide, Carl, grăbește-te dacă nu vrei să mă pierzi. Sabine, să știi că am scos prăjiturile de la cuptor și sunt foarte arătoase. Îți fac într-adevăr cinste, micuță Sabine. Vai, ce sărbătoare va fi mâine. Dumnezeule, ce mare sărbătoare. Dar ce-ai rămas așa ca un canar bolnav? N-auzi? Și ce-i în mână? Nimic, bunicuțo, dragă. Ba da, parcă ar fi un toc de ochelari. Dă-l încă, vreau să-l văd. E un medalion, un portret. Un portret? Portretul unui bărbat? Doamne, apără și păzește! N-aș vrea să cred, copila mea. Ce? O să iasă un scandal. Dar de ce strigi așa, bunicuțo? Că doar nu arde casa. Cum să nu strig? Auzi, porți în buzunar portretul unui bărbat necunoscut. Poate că l-a ascuns și în tainițile inimii. Dar e în ramă, sub sticlă. Lasă că știu eu pe bărbați. Ies din ramă când cu gândul nu gândești. Așadar, aici am ajuns. M-am împotrivit întotdeauna să fi trimisă în capitală. La vremea mea am fost și eu o fată cu educație aleasă, dar despre capitală nu știam altceva decât că acolo locuiește majestatea sa regile. Astăzi, ce să mai spun, frumos, bine am ajuns. Domnișoara și-a adus ca suveniruri chipuri drăgălașe, portrete de bărbați. Nerușinat-o. Dar cine e bărbatul ăsta? E, haide, vorbește! Zău, bunicuțo, te frămânți degeaba. N-auzi? Cine e? Este... cum să spun? Este portretul regelui nostru. Al regelui? Da, mi l-a trimis verișoara. Știind cât de mult îl iubim. Asta e altceva. Ia te uită. Zi, ăsta e regele. Voiam de mult să știu cum arată. Dar de ce nu poartă nicio decorație? Strălucește destul și fără ele. Ascultă, micuță Sabinete, trebuie neapărat să-mi dărui portretul acesta. Îl voi prinde cu nac la boneta mea. Vai de mine! O să ți-l împrumut în ziua anunții și poate ți-l voi da și mâine la logodnă. Atunci aș fi mai fericită să nu-l por niciodată. Iar că despre logodnă, să avem iertare. Așa, Sabine, nu e rău să faci mofturi. Varsă chiar o lacrimă, fugi de lume. E, așa e obiceiul. Și eu am făcut la fel. În ziua de astăzi, fetele tinere își privesc pretendenții în față și vorbesc despre căsătorie ca și cum ar vorbi de o rețetă de tartă cu migdale. Nici vorbă să mai leșine după obicei în noaptea anunții. La mine, bunico, nu sunt mofturi. Nu pot să-l sufăr pe domnul Sperling. Se agață de tine ca un scai, cârie într-una ca o coțofană și un prost de n-are pereche. Ce spui? Ei, ia seama ce vorbești, copila mea. Mai bine rămân fată bătrână. Dar sfinte, Doamne, ce nu-ți place la el? Are un titlu frumos, e substitut de inspector al minelor, podurilor și șoselelor. Puțin îmi pasă. Părinții lui au fost oameni cu vază. Bunicul lui era membru în Consiliul Orășenesc. Da, nu mă interesează. Vei avea rubedeni numeroase. Da, și câte o aniversare în familie în fiecare săptămână. Dar asta e foarte bine, dragă. De altfel nu vei rămâne cu nimic mai prejos ca ceilalți. Ai o zestre frumușică. Iar despre domnul Sperling, dar ce să mai vorbim? Are o grădină de zarzavat la marginea orașului și un loc de veci la cimitir. Păcat că nu-l folosește de pe acum. Ei, obraznico,
Dar iată-l pe unchi tău. Cerul să te aibă în pază, Andreas, fiule. Vino încoace. Tu ești vice-epitropul bisericii și știi să ții cuvântări frumoase. Fii bun și luminează pe fata asta proastă. Nici nu vrea să audă de logodnă și pe deasupra își bate joc de domnul Sperling. Unchiul îmi va da dreptate. El are o bibliotecă bogată și, prin urmare, cunoaște bine lumea. Da, o cunosc. El vă poate spune că orice biată fată care a fost silită să se mărite împotriva voinței sale a murit de inimă rea. Nu, Sabine, nu. În biblioteca mea nu mai găsești asemenea cărți. Romanele lacrimogene nu mai sunt la modă. Nu le mai folosesc decât la mine în băcănie în chip de pungi. Acum avem nevoie de întâmplări cu hoți, cu tâlhari. Doamne, apără și păzește. Da, eu de pildă sunt pe cale să scriu o dramă inspirată din viața lui Laurenz Schnekebein, care a fost spânzurat chiar în fața casei noastre. Sperling va compune cântecile. Nu scrie rău și să pricepe mai cu seamă la sonete. Potrivește bine rimele, chiar dacă uneori le cam trage de păr. Auzi, Sabinete, auzi. Măi, un băiat întreg, Sperling, a studiat estetica și ar putea să țină și cursuri pe tema asta. Auzi, copila mea, auzi. Pe scurt, fetița mea va fi soțul tău, iar mie îmi va fi nepot, moștenitor la băcănie și ajutor la bibliotecă. Și cu asta, basta. Iată-l și pe tata. Da, bine. Da. Adu-mi peruca. Trebuie să mă duc la primărie. Numai decât tata. Sluga dumitale, dragă frate. Chinuită zi. Trag din greu ca un animal de povară. Dar ce s-a întâmplat, frate? Cine duce în spinare toate treburile? Cine se îngrijește de bunul mers al orașului? Astăzi am de judecat o droaie de proces. Pe urmă mai e și veșnica pricină de neînțelegere cu toți cetățenii. Cu privire la măturatul străzilor. Întocmai. În alta comisiune guvernamentală spune că asta este datoria fiecărui cetățean. Și e drept. Fiecare să măture în fața ușii sale. Așa spune o veche zicară. Nu, mamă, sunt primar și președinte al Consiliului Parohial. Și nu o să mă apuc tocmai eu să mătur în fața porții. Decât să mă dea și judecată. Gunoiul tot acolo va rămâne. Chiar dacă procesul ar dura 20 de ani. Dar atunci n-am mai putea ieși din casă. Nu e nimic, am stat acasă. Atunci aș vrea să-i văd cum ar descurca toate treburile primăriei. În privința asta sunt neclintit ca zidurile Babilonului. Ce-ar fi ajuns până cu toate privilegiile noastre dacă n-aș fi fost eu? Și cui se datorește faptul că putem celebra în sfârșit marea zi de mâine? Mie! Am fost stăruitor și în felul acesta am salvat onoarea orașului. Poftim peruca, tata. Așadar, fiul meu a rămas hotărât că tot mâine vom sărbători și logodna Sabinei. Pe sigur, va fi o zi memorabilă. Dar fetița se împotrivește. Cum? Sunt primar și președinte al Consiliului Parohial. Mie nu mi se împotrivește nimeni. Dragă tată, Întâi datoria, dragostea pe urmă. Eu fiind al statului, este de datoria mea să dau cea mai mare strălucire sărbării de mâine. Scumpul nostru oraș Krenwinkel era în ceartă cu târgușorul vecin Rumersburg din pricina unei hoațe. Fusese arestată. Noi voiam să o punem la stâlpul infamiei, cetățenii de Rumersburg, la fel. Voiam noi să o batem cu vergelele, voiau și ei același lucru. 9 ani a durat cearta. În tot acest timp, acuzata a fost păzită cu străjicie. Slavă Domnului că mai e încă în viață. Dar mâine, în sfârșit, o vom pune la stâlpul infamiei. Noi! eu cred că acuzata nu e cu nimic mai nefericită decât mine. Cum adică? Ispășindu-și pedeapsa, va fi liberă. Pe când eu care n-am făptuit niciun rău, voi fi pusă în lanțuri pentru toată viața. De ce? Doar domnul substitut de inspector al minilor, podurilor și șoselelor este un băiat bine văzut. Are avere, o judecată sănătoasă, pe scurt, l-am ales să-mi fie ginere și nu îngădui nici discuții, nici amânări. Nenorocita de mine, totul îmi stă împotrivă. Ce este, Margarete? A venit un țăran cu o scrisoare. Domnul care îl trimite s-a răsturnat în șanțul drumului. Jură de toți dracii. Mi se pare că și-a rupt și piciorul și trăsura. De când sunt primar și președinte al Consiliului Parohial, mulțumită lui Dumnezeu, nu trece săptămână în care să nu se răstoarne cineva pe șosea. De ce nu hotărăște în alta comisiune repararea șosei? Atunci ce s-ar face șelarii și cherarii noștri care trăiesc numai de pe urma accidentelor? Nu. Totul e chibzuit cu grijă. Dar unde e scrisoare? Intră, omule! Iertare, înălțimea voastră, un drumeț a căzut în șanțul mare de pe șosea. Trebuie să fie un om mai de soi care și ferinare la trăsură. Numai că s-au cam hârbuit în căzătură. Cum stă cu mâinile și picioarele? Până una alta au rămas întregi. Nasul ce-i drept și l-a cam zdrelit puțin. Și trăsura? Jale mare.
O roată a sărit taman lângă tăblița unde stau scrise dările cuvenite pentru îngrijirea drumului. Ca să-i treacă de urât, n-ar strica să le citească. Mă rog, și ce vrea de la mine? Mi-a dat jumătate de galben să vă aduc răvașul. Poate o fi venit pentru serbarea de mâine. Sau poate... Vai, ce tare îmi bate inima. Să vedem, să vedem. Frate, ia vezi. Ce? Din partea excelenței sale, primul ministru? Primul ministru? Toată lumea să tacă și să asculte. Dragă domnule primar, aducătorul acestei scrisori, fostul meu coleg de școală și universitate, domnul Olmers. El e Carl. Domnul Olmers pur și simplu, fără niciun titlu? Și e prieten cu ministrul? A auzit multe lucruri frumoase despre dumneata și orașul dumitale și dorește să petreacă 2-3 săptămâni printre dumneavoastră. Auziți, copii? În capitală nu se vorbește decât de mine și de orașul nostru. Citește mai departe, citește de rău mai departe. Și deoarece mi-e foarte drag și îl apreciez mult, aș vrea să ai amabilitatea de a-l primi în casa dumitale și de a împlini cu cât mai multă bunăvoință dorințele pe care eventual și le-ar exprima. La rândul meu voi căuta orice prilej pentru a-ți fi de folos. Primește, te rog, domnule primar, expresiunea înaltei mele considerațiuni. Al dumitale devotat, baron de Hochberg. Vedeți, manum propriu. Auziți, excelența sa, baronul de Hochberg. E devotat. Te roagă să primești înalta sa considerațiune. Da, va căuta orice prilej pentru a fi de folos. Ăsta om, copii, ar putea fi cu succes primar în Crevengel oricând. Hai, omule, hai, du-te repede. Spune-i drumețului că-i prezint umilul meu respect și că voi trimite o trăsură să le ia. Hai, zor. Am înțeles, se trăi. Nu-mi place, fiului, că ai transmis străinului respectul tău și încă umil. E prea mult. Prea mult, dar e prieten cu ministrul, mamă. E asta de drept, dar străinul acesta n-are nicio valoare. Nici tu titlu, nici tu funcție, nimic. Un domn Olmers oarecare. Pe când tu ești primar și președinte al Consiliului Parohial. Da, poate că ai dreptate, dar nu mai am ce face. Țăranul a plecat cu umilul meu respect. Eu, mamă, cred că toată povestea asta are un dedesubt. Da. Dacă domnul Olmers ar fi un oarecare domn Olmers, pur și simplu, crezi că l-ar lua în seamă ministru? Nu. Sunt încredințat că domnul Olmers este o mare personalitate de stat care călătorește incognito. Presupunerea ta, frate, e plină de înțelepciune. Dar de ce-o fi venit la noi? Avem și noi destule lucruri vrednice de a fi cunoscute. Va trebui să-l primim cu toată cinstea cuvenit. Sigur. Copiii să fie îmbrăcați în alb. Să-i ofere flori. Voi trimite după paznicul foișorului. Și să cânte din trâmbiți. De l-aș găsi pe Sperling. Poate ne face la repezeală niște versuri cu... Caută-l, frate, caută-l. Mama și Sabine să se ocupe de bucătărie. Pune-ți pe masă toată argintăria din casă. Trebuie să ajungă la urechile excelenții sale, că știm să primim oaspeți. Fiecare să facă tot ce e cu putință pentru onoarea și gloria scumpului nostru oraș Crevengel. Hai să mergem, frate. Da, grăbește-te, Sabine, să punem fața de masă de damasc. De fapt, s-ar fi cuvenit să o punem abia mâine la logodină. Cine știe, poate e bine să fie pusă pe masă chiar de astăzi. Bravo! Nu cumva ți-ai schimbat părerea? Te pomenești că de dragul străinului. Bineînțeles, de dragul străin. Să-l invităm la nuntă? Desigur. Și să-l așezăm în capul mes? Da, lângă mine. Nu, copila mea, asta nu se poate. Acolo-i loc mirelui. Voi avea eu grijă să-i găsesc un loc care să-i facă plăcere. Dar acum mă duc să caut fața de masă. Iată, uite la Sabine cum s-a înviorat așa deodată. Ei, dar are dreptate, trebuie să ne grăbim. Dumnezeule, am o idee. Să mai invităm și alți oaspeți. Dar pe cine să mai invităm? Uite, au plecat toți. Cu cine să mă sfătuiesc într-o chestiune atât de importantă? Margarete! Madame? Du-te repede la verișoara mea, doamna intendent șef al apelor și pescărilor Brendel. Și la verișoara mea, doamna secretar vistiernic Morgenroth, și spune-le așa. Doamna superceptor adresează cele mai umile salutări doamnei intendent șef al apelor și pescărilor și doamnei secretar vistiernic. Și dacă doamna intendent șef al apelor și pescărilor și doamna secretar vistiernic vor să aibă bunătatea să vină pentru câteva clipe la doamna superceptor,
atunci doamna superceptor le-ar fi foarte recunoscătoare, deoarece s-a întâmplat un lucru deosebit de important. Iată-ne, scumpă verișoară, știu tot, da. Servitoarea mea era la măcelărie și l-a auzit pe măcelar povesti că vecinul său, țesătorul, l-a auzit pe ușierul primării când îi spunea fiicei sale: Michete, spunea el, mai mulți conți s-au răsturnat în șanțul șoselii și-au rupt și mâinile și picioarele. Un singur, verișoară dragă, numai un singur e în șanț. Dar se pare că e un om de seamă. Eu eram, dacă mi-e îngădui să spun, numai în cămaș. Îmi cântam psalmul de dimineață și pieptănam cățelul. Când la al treilea verset, servitoarea dumitale a intrat ca o furtună. Am sărit în picioare. Câinele mi-a căzut de pe genunchi. Cartea de rugăciuni s-a rostogolit pe plita pe care îmi fierbeam cafeaua. Cafeaua s-a vărsat în foc și din cântul trezește-te inimă și înalță imn s-au ars 2 versuri. Îmi pare nespus de rău, verișoară. Nu face nimic. Uite ce am aflat eu. În șanțul drumului au căzut 3 sau 4 prinți. Unul și-a dat duhul, iar altul abia mai suflă. Viziteul și-a frânt gâtul, iar caii sunt cu potcoavele în sus. L-am întâlnit pe stradă pe domnul avocat din Târgușorul Balc, care știa toate astea de la bucătăreasa lui, care le aflase de la doamna inspector al loteriilor, căreia bărbierul soțului ei îi povestise întâmplările în care s-a petrecut catastrofa. Nu e chiar atât de grav. Zice-se că și-a rupt o coasă. Și curge sânge din nas. Și-a distrus trăsura. Un conte. Ba câțiva prinți. Nu e decât unul, v-am mai spus. Dar trebuie să fii un om deosebit, pentru că nu trage la pisica de aur, ci aci la noi, după rugămintea cuiva foarte sus pus. Trebuie să-l primim și să ne ocupăm de el. Scumpele mele verișoare sunt invitate și E o mare cinste pentru mine. Desigur, nu voi lipsi. Vreau ca străinul să cunoască toate notabilitățile orașului. De aceea am nevoie de sfaturile voastre. Pe cine să mai poftim? E pe domnul comisar al drepturilor de vamă și Axis Crop. Nu, draga mea, de curând a dat o masă pentru aniversarea maicăsii și pe noi nu ne-a invitat. Da, poate pe domnul Wittmann, vionistul de la administrația rentelor domeniale. Verișoară, nu, răpăsatul meu soț era certat cu socrul său din pricina unei streși. Mă gândesc la domnul inspector general al transporturilor poștale. Pentru numele lui Dumnezeu, verișoară, nu se poate. De ce? Are o soție nesuferită. Atunci ar fi mai bine să-l invităm pe domnul Runcal, încasatorul drepturilor de băuturi, dări funciare și taxe trimestriale pentru provincie. Nu, să n-aude el, draga mea, e un bădăran. Nu ne-a făcut nicio vizită, așa cum cere eticheta. Mai curând să-l chemăm pe domnul Weidenbaum, supraveghetorul corvezilor pentru plutării. Doamne ferește, verișoară, ăsta nu. Dar știi prea bine că mizerabilul ăsta a stat de vorbă cu fiica vitregă a cumnatului meu în 3 rânduri, lăsând să se înțeleagă că ar vrea să o ia de soție. Apoi a dat bir cu fugiții și biata fată a rămas compromisă. Bine, dar atunci pe cine să invităm, Dumnezeule mare? Iată-l și pe părul nostru Sperling. Doamnă superceptor, doamnă intendent șef al apelor și pescăriilor, doamnă secretar vistiernic, sluga domniilor voastre. Eram în grădină când domnul viceepitrop a trimis la mine pe ușerul Consiliului. Am venit cu repeziciunea unei raze de soare. Abia am avut răgaz să coleg aceste flori, vlăstare ale primăverii. Ai aflat? Știu tot. Un ilustru savant s-a răsturnat cu trăsura. Are osul nasului spart și recomandarea ministrului. Un savant, spui? Doar savant? Doamne sfinte, păcat de cafea mi-a vărsat în foc. Nu-l crede, verișoară. Din câte știu eu, miniștrii nu se prea se închisesc de savant. Mențin că omul cu nasul spart e un savant. Vine sau din Egipt sau de la Weimar. Ce e tot una. Pe scurt, n-avem timp de pierdut. Iată florile. Copiii să vină numai decât să învăț cum să oferă florile. Mă duc să-i aduc. Haide și dumneata cu mine. Ai văzut cum mătrân cât e de caragioasă bătrâna noastră verișoară? Se umflă de parcă ar fi un aluat pus la foc. Și doar bătbată nu era decât un biet superceptor care a lăsat destule lipsuri în casa de bani când a murit. Să vezi ce primire o să-i facă străinului. O rușine. Ți-aduce aminte friptura de acum 8 săptămâni? Era scrum. Și oare cum o să îmbrace? Că n-are pic de gust.
stați și să nu te audă. Așa, copii, faceți reverență în fața scumpelor verișoare. Bună ziua, doamnă intendent șef al apelor și pescărilor. Bună ziua, doamnă secretar vistiernic. Vai, ce copii drăgălași, domnul să ia de-n pază. Și seamănă ca două picături de apă cu scumpa noastră verișoară, bunica lor. Acum lăsați mâncarea, copii. Puneți pâinea pe masă. Nu vreau, Gata, ai intrat pe poarta orașului. Vine, paznicul foișorului a și sosit cu trâmbița. Of, doamne, și copiii sunt încă Să nu nepregătiți. fac altceva, să-i presare flori în cale sau mai bine să-i arunce în față. Olmers, a venit Olmers. Să ieșim în întâmpinare, fiule. Da, copii în față, copii în față. N-auziți? Îmi lăsați pâinea. N-auziți? Liniște! Haide, frate, domnule substitut de inspector al minelor podurilor. Repede, doamnă intendent șef al apelor și pescăriilor. Nici de cum, vă rog, doamnă secretar vistier. Vai, după dumneavoastră, doamnă superceptor. Ferească sfântă. Atâta ceremonie. Dumneavoastră, Zău că nu pot să accept. îi aud venind, urcă scara. Iată-i. Scumpul nostru oraș Krenwinkel și casa mea sunt prea fericite să vă primească. Vă rog, domnule primar, m-aș mulțumi să știu că măcar o singură persoană se bucură de venirea mea. Dați-mi voie să vă prezint pe doamna intendent șef al apelor și pescăriilor, Brendel, verișoarea mea, doamna secretar vistiernic Morgenroth, tot verișoară, și doamna subperceptor Stark, mama mea. Încântat. Vă rog să ne iertați că perdelele nu sunt încă spălate. De obicei facem asta la Crăciun și la Rusar. Aș fi nemângâiat să vă turbur obiceiurile, doamnă. Doamnă, pur și simplu? Asta e o prăsnicie. Tânăra domnișoară este fără îndoială fiica dumneavoastră. Într-adevăr, înseamnă, nu-i așa? Mademoiselle, îmi place să cred că prezența mea aici nu vă stânjenește în niciun fel. Vai, dimpotrivă, domnule. Regret că nu m-am putut bucura de ea mai de mult. Se vede cât de colo că fetița a petrecut un an în capitală. Ați făcut acolo cunoștințe interesante, de bună seamă. Nu prea multe, dar una în orice caz. Atunci, fericite cel care a avut norocul să vă cunoască. Prea multă cinste pentru o țărâncuță ca mine. Stai bună, dar tu nu ești o țărâncuță Sabine. Locuim, slavă Domnului, într-un oraș foarte frumos. Da, în care cele două străzi principale sunt pietruite. Un oraș cu 5.000 de locuitori, între care și câțiva poeți. Orășelul are vreo producție industrială mai importantă? Bineînțeles, Hreanul. N-ați auzit de concursurile noastre de tragere la țintă? Nu, din păcate nu. Înainte de toate voi arăta domnului localul primării. A fost construit acum 300 de ani de către un arhitect din Gotha. Are așadar cel mai autentic stil gotic. Desigur, de îndată ce mă voi fi odihnit puțin. Sabinete, condu-l pe domnul în camera sa. Cu dragă inimă. Dați-mi voie să vă însoțesc. Și mie. Și mie. Și aici, pe aici, poftim, vă rog, pe aici. Scumpe verișoare, ce spuneți? La mine abia dacă s-a uitat. Mie nici nu mi-a spus nicio vorbă. Iar mie mi-a spus doamnă, pur și simplu. Auziți, doamnă, eu care din mila Domnului și cu toată cinstea cuvenită sunt doamna subperceptor și nu doamnă pur și simplu. Putea să mă întrebe măcar dacă bărbatul meu a murit de mult. Să se fi interesat de copiii mei. Deși nu i-am, dar așa, măcar din politețe. Mai ales că fiul meu a spus destul de limpede, doamna subperceptor. Asta nu l-am împiedicat să-mi spună totuși doamnă, pur și simplu. Cu toate acestea, e un băiat tare drăguț, zău. Da, cam din topor. Are însă o figură cunoscută. Am tot timpul impresia că l-am mai văzut undeva. Da? Ce? Mi se face rău. Leșin. Ce ai? Căutați în buzunarul meu. Ce e sticla cu sărul? Nu, un medalion. Un portret. Da, este. Iată-l. Dar ce mai fi și asta? Ele! Nu, să mai văd odată. Da, e el. Vai, păcătoasă de mine. Mor. Dar cine e? E regele. Ce? Regele. Chiar majestatea sa. Mi se face rău cu mătră. Și mie. Ce onoare pe noi.
Ce pare? Perdelele nespălate! Păi și nu știe încă nimeni în tot orașul. Hai să ne grăbim. Mergi cu mătră, hai. Mai e vorba? Nici nu mai îmi simt picioarele. Dar când e vorba de rege, de dragostea pentru patrie... Sunt sfârșită. Nu mai pot. Dar în condițiile astea, dacă așa poruncește cerul, pot fi și doamnă pur și simplu. Regele n-are decât să-mi spună doamnă cât o va fi. Auzi-l, se plimbă prin camera de sus. Se simte cât de colo că e un pas regal. Numai de mi-aș veni în fire să-i pot da de știre fiului meu. Iată-l, bine că ai venit. Ce s-a întâmplat, mamă? Și Andras e aici? Da, mamă. Și domnul substitut de inspector al minelor, podurilor și șoselelor? Cu atât mai bine. Vreau să vorbesc. Nu mai pot ține taina ascunsă în mine. Ce, mamă, ce? Unde e oaspetele? Coboară numai decât. Repede, duceți-vă repede. Trâți-vă în genunchi până la capătul scării. Nicolaus, în casa ta se află regele. Ce? Regele? Mă faci să-mi pierd mintea, mamă. Iată și portretul gloriosului nostru suveran. Uitați-vă și voi. Este el sau nu? Leiți străinul. Într-adevăr. Și cum ai aflat, mamă? Acum 40 de ani l-am văzut pe bunicul regelui și nepotul său seamănă cu el ca două picături de apă. Vai, n-am spus eu? Călătorește incognito. Părintele poporului răsunat în șanțul drumului, ce rușine! Doamne, ce e de făcut? Garda civică să iasă la defilare cu toba. Și asociația de țintași cu steagurile. Și Consiliul orașului cu orfanii de mână. Ar trebui să bată clopotele, să adune toți cetățenii. Scumpele noastre verișoare au și plecat să dea sfoară în țară. Atunci nu mai e nevoie de clopote. Dar e cazul să fixăm o gardă de onoare în fața casei. În fața casei noastre. Când o mai vedea și asta, cu siguranță că o să mi se urce sângele la cap. Tăcere, vine! Doamne Dumnezeu! Fii tare, mamă, fii tare! Mamă, fii tare, mamă. Aveți o casă foarte bine împărțită, domnule primar. Nădăjduiesc să petrec aici câteva zile cu adevărat fericite. Maestate. Poftim? Maestatea voastră. Cum? Glorios suveran. Vă bateți joc de mine? Trimisa lui Dumnezeu pe pământ. Încetați, vă rog, că doar nu e 1 aprilie. Inimile noastre ard. Scânteiază. Și se topesc. Ce vreți de la mine? Primul ministru al maestății voastre a destăinuit pe jumătate. Să fi nimerit într-o casă de nebuni? De ce voiește maestatea voastră să tăgăduiască într-una că doar avem neprețuitul vostru portret? Portretul meu? Iată-l, majestate. Da, e al meu, într-adevăr, de eu mă numesc Carl Olmers și nimic mai mult. Nu mai stărui, frate. Maestatea sa dorește să rămână incognito. Mademoiselle Sabine, sosești la timp. Toată lumea mă ia drept regele, Dumnezeu știe din ce pricină. Nu sunt rege și, la drept vorbind, n-aș vrea să domnesc decât asupra unei singure inimi. Și dacă această dorință mi s-ar împlini, crede-mă că n-aș invidia pe niciunul din regii pământului. Și acum, îngăduiți-mi să mă retrag. Haidem cu toții după el, trebuie să-l însoțim pretutindeni. Stați, tată dragă! Ce înseamnă asta? De unde ați mai scorit și istoria asta? Copil proci, ești regele nostru. Cine v-a mai spus și gogoșile astea? Gogoși? Vezi bine că așa e. Bunica ta l-a văzut acum 40 de ani, pe unchiul lui. Și mai mult, are chiar portretul regelui. De la el l-am, de la Sabine. Acum înțeleg, dar bine, tată dragă, n-a fost decât o glumă. Sigur că de ajuns portretul în mâna ta. L-am găsit. De când? Când eram în capitală. L-am găsit în iarbă pe când mă plimbam și l-am uitat în buzunar. Și mă rog, de ce îl priveai atât de drăgăstos astăzi de dimineață când am intrat eu aici? Drăgăstos? Îl priveam cu atenție și atâta tot. Citisem în gazetă descrierea unui medalion pierdut. Să văd și eu gazeta. E pe masă. Poftim? Vai, ce ghinion! Copiii când au ieșit să-l întâmpine pe domnul Olmers au pus pâinea cu unt pe gazetă. E mânjită toată și nu se poate citi nimic. Vai, Dumnezeule, ce-ar fi fost dacă agățam portretul la bonetă cum voiam? Tot orașul m-ar fi arătat cu degetul. Adevărul este că în echipzuința nepoatei mele Sabine a întors pe dos tot orașul. Da, trebuie neapărat să mă duc să-i liniștesc pe cetățeni. Mersi eu, frate. Așadar, ne-am bucurat degeaba. Mă și vedeam cu gardă de onoare în fața casei. Copil de naturat. Bate pomenești că s-o fi ars și mâncarea la bucătărie.
Domnule, Da. substitut de inspector al minelor, podurilor și șoselelor, poate mai aveți și dumneavoastră alte treburi înainte de masă? Scumpă domnișoară, înainte ca și după masă nu am altă treabă decât să desfășur în fața domniei voastre credința inimii mele. S-o desfășurați? Doar nu e mantie? Eu vorbesc poetic, domnișoară. Da. Vreau să vă dăruiesc inima mea. Iată, îngenunchez și o depun aici, la picioarele dumneavoastră. Faceți cu ea ce vreți. Regele a dispărut din casa asta, dar regina e acum în fața mea. Ești regina mea, copilă divină. Vă rog să mă iertați, am întrerupt o convorbire importantă și frumoasă. Nu face nimic, poftim. Nu face nimic? În ochii unora asemenea împrejurări pot avea mare însemnătate. Fără îndoială. Și dacă veți petrece câteva săptămâni printre noi, veți lua parte la o mare sărbătoare la care zeul dragostei și zeița căsătoriei se vor îmbrățișa frățește. Așa să fie oare? Da, domnule, și-o doresc din inimă. Frumoasă sinceritate. De fapt, nu sunt încă logodită, dar sper că aceasta se întâmple cât de curând. Nu sunteți logodită? Vă place să glumiți? Vă rog să mă înțelegeți bine, domnule Olmers. De 5 săptămâni nădăjduiesc într-una că iubitul meu va vorbi, dar el tace, tace mereu, nici nu scrie, fie măcar prin mijlocirea cuiva. Tace? Șereato, oare ochii mei nu vorbesc destul și nu-ți scriu versuri în fiecare zi? Da, acum încep să înțeleg. Bine, dar poate că tace pentru că nu e încă totul bine pregătit. Ar fi putut să-mi trimită un cuvânt printr-o terță persoană. La ce bun? Doar eram în fiecare clipă la picioarele dumitale. Poate că e încredințat că aveți destule dovezi de dragoste din partea lui. Întocmai, domnule, ați ghicit. Și credeți cu adevărat, domnule Olmers, că iubitul meu nutrește pentru mine aceeași dragoste înflăcărată ca și înainte? Înflăcărată, spui? Numai atât? Eu aș spune clocotitoare. Eu cred că aceste 5 săptămâni de despărțire au făcut ca dragostea să sporească. Ei bine, atunci cred și sunt fericită. În sfârșit. Și eu sunt fericit. Sunteți un om încântător, domnule Olmers, și vă mulțumesc pentru grija și buna voința pe care mi-ați arătat. Sluga dumneavoastră, doamne. Dar cine mă iubește cu adevărat nu se va mulțumi să mi-o spună numai mie? Dar cui să mai spună? Desigur, e de bănuit că va vorbi și cu tatăl dumneavoastră. S-a și făcut? Da. Și deoarece Logotna a fost hotărâtă pentru mâine, e bine ca ceea ce a mai rămas de rezolvat să se rezolve chiar astăzi. Nu mai e nevoie de nimic. N-aveți grijă. Ce a mai rămas de făcut se va face, bineînțeles, chiar în seara asta. Fără îndoială. Doamne, plutesc între teamă și nădejde. De ce? Familia de bună seamă nu s-ar putea împotrivi când pe-a rozelor petale un fluture se va opri și cu însetarea toată roa din sânul lor o va sorbi. Foarte bine. Și iată, fac față de martor un jurământ. Un jurământ de iubire veșnică. Mișcător. Domnule Olmers, vă dau mâna, ca astfel jurământul să capete întărire. Vă sărut cu recunoștință. Zău, îmi dau lacrimile de atâta bucurie. Este ceva nemaipomenit. Ei, ce spuneți, scumpe verișoare, de oaspetele nostru? Un necioplit. Ați observat cum făcea cocolașe de pâine și l-a aruncat Sabinei? Nemaipomenit să se poate astfel cu darurile domnului. A păsat și fața de masă cu vin. Nenorocitul, fața mea de masă de damasc. Nici mâncarea nu i-a prea plăcut. No, se vede de acolo că n-a prea umblat prin lumea bună. Da, ce este, Andreas, fiule? Distins, oaspete, n-am ce spune. Ar trebui să promute un manual de bună creștere de la biblioteca mea și să studieze temeinic. Aveți dreptate, domnule viceepitrop. N-are niciun pic de glas. Nici rugăciunea dinainte de masă nu și-a făcut-o cum trebuie. Ba, dar a vrut să cânte la sfârșitul mesii un imn păgân. Bucurie, frica zeilor, scânteie divină. Auziți? Fiindcă el n-are niciun titlu, nu acordă nici altora cinstea ce li se cuvine. Dar în timp ce fiul meu, care-i primar și președinte al Consiliului Parohial, îi vorbea despre procesele orașului, el se distra zgrăindu-și farfuria cu vârfuri fulgurițe. Ați văzut cât zahăr și-a pus în cafea? Un pumn întreg. Nu știu cum poate domnul ministru să recomande asemenea oameni. Domnule substitut. Ce s-a întâmplat, dragul meu? Drept să vă spun, ar fi fost mai bine ca străinul să fi rămas în șanțul șoselei. Deloc nu știe să se poarte. N-are nicio manieră. Și noi suntem de aceeași părere. N-are pic de simț pentru literatură. N-are nicio cultură. Nici moral. Nici bună creștere. Știți?
titlu! Dacă apare mâine la marea noastră sărbătoare, să face de râsul copiilor. Iată și pe Sabine. Vii la timp, Sabinete. Dar spune-ne, te rog, în capitală toți tinerii sunt ca acest domn Olmers? Tinerii distinși sunt ai domalui. Imposibil! Dar e un bădăran! Bătează fețele de masă. Nu acordă titluri nimănui, n-are răbdare să-l asculte nici pe tatăl tău și nici pe domnul pastor. Bietul Olmers. Astăzi, bunicuțo dragă, constrângerea este pe cât posibil înlăturată. Complimentele sunt la fel de plicticoase pentru cei care le fac, cât și pentru cei care le primesc. Cât despre titluri, ele nu se folosesc decât în exercițiul funcțiunii. În societate nu fac decât să stăvilească buna dispoziție. Taci odată! Simt că mi se urcă sângele la cap. Așa cum vă spuneam, domnule Olmers, de 200 de ani, turma comunală are dreptul să pască pe colinele Lumenburgului. Da, desigur. De curând însă pădurarul din partea locului a înșfăcat o oaie, înțelegeți? Mi se pare că... Dar iertați-mă, vă ascult. Da, spuneam că a luat oaia cea mai grasă. Da, e limpede, domnule primar. Pădurarul trebuie să dea înapoi oaia. Asta nu e chiar atât de ușor. Și să plătească orice amendă să cotiți dumneavoastră. Ne-ați oferit la masă atâtea lucruri bune încât deocamdată e cu neputință să ne mai gândim la o oaie oricât de grasă ar fi fost. S-ar părea, domnule, că discuțiile serioase nu prezintă interes pentru toată lumea. Pe vremea mea, bătrânii erau foarte respectați. Tineretul lipsit de titluri asculta și învăța. Dar pentru că acest bun obicei nu mai e la modă, persoanele în vârstă sunt obligate să se retragă din societate și să deplângă această decădere a moravurilor. Bună ziua! Nu cumva doamna s-a supărat pe mine? Mama mea, doamna subperceptor, este o persoană atât de respectată în tot orașul, încât nu se poate supăra dacă cineva nu-i acordă întâmplător titlu și cinste ce îi se cuvin. Am onoare. Dumnezeule, în provincii titlurile sunt foarte lungi și se rețină nevoie. Mai ales când tu însuți n-ai niciun titlu. Vă salut! Într-o societate plăcută, constrângerea ar trebui înlăturată. Dar nu întotdeauna veselia este scopul unei adunări. S-ar cădea uneori să iei în seamă persoanele din jur și să dai oarecare atenție calităților lor. Bună ziua! Cu atât mai mult cât bunele moraveri se păstrează respectând un anumit ceremonial. Bună ziua! Doamne, ce mai fi și asta? Dacă n-ar fi ministrul la mijloc, i-aș spune și eu ce îi se cuvine. Vezi ce ai făcut, Carl? Ai îndepărtat toată familia. Eu plec. Vorbește cu tata până nu e prea târziu. Da, și ca să revenim la oile noastre. Domnule primar, chiar dacă mi-ați făgăduit toate oile din lume, nu pot să vă ascult. Trebuie să vă fac o mărturisire care de mult mi-apasă sufletul. Ce spuneți? O iubesc pe fiica dumneavoastră și vreau să mă căsătoresc cu ea. Prea mare cinste. Am oarecare avere și, datorită bunăvoinței ministrului, ne dăjduiesc să obținem curând o funcție onorabilă. Felicitările mele. Aș vrea să am încuvințarea dumneavoastră. Vă rog să mă înțelegeți, domnule Olmers, sunt pater familias, dar nu pot lua nicio hotărâre fără sfatul Consiliului de Familie. Voi convoca toți verii și verișoarele, toate rudele și le voi expune cererea dumneavoastră in terminis ce se cuvine. Cum credeți? Eu aștept cu nerăbdare hotărârea dumneavoastră. Te uită cum dă buzna ta, așa să însoară cineva, să mă ierte Dumnezeu, dar graba asta ar putea lăsa impresia că vrem să ascundem ceva, că avem anumite motive. Da, Margarete! Margarete! Domnule primar? Cheamă repede încoace pe doamna, mama mea, pe domnul, fratele meu și pe doamnele verișoare. Trebuie să discutăm ceva foarte important. Am înțeles. Să nu fi fost ministrul la mijloc, îl trimiteam la plimbare cât ai clipit. Așa trebuie să le iau ușurel. Am tot interesul să-i dea ministrului un raport amănunțit asupra sărbării de mâine. Iată-ne la dispoziția domnului primar. Ce dorești, fiule? Cine ai chemat, frate? E vorba de o problemă de familie care trebuie discutată în prezența tuturor rudelor. Despre ce e vorba? Despre ce? Știți cu toții că fiica mea iubită și legitimă, Sabine, a atins vârsta la care de obicei fetele se mărită. Și cu toate acestea e încă foarte tânără. Deci abia e o copiliță. Mai știți că susnumita mea fiică Sabine a fost cerută în căsătorie de către domnul substitut de inspector al minelor, podurilor și șoselelor. Știu, mai departe. Dar iată că înainte de sponsaria, adică de celebrarea căsătoriei, se prezintă un nou pretendent care își mărturisește aceleași creștinești dorințe.
acela pe care excelența sa, domnul ministru, mi l-a recomandat cu atâta insistență. Domnul Olmers. Asta-i bun. Adevărat? Vreau să știu părerea scumpelor noastre. Eu cred că... Vă rog, tu ce crezi, frate? Știu eu? Nu-i cunoaștem familia. Poate că nu-i dintr-o familie prea bună, nu? Nu știm cu ce formulă îi se scrie stimate sau mult prea onorabile. De obicei căsătoriile sunt chipzuite cu multă grijă. Da, acum mi se pare că discutăm în pripă, nu? Scumpul nostru văr știe mai bine ca oricine că un străin este în fond un trântor pătruns în fermecătorul nostru stup. Și apoi acest domn Olmers nu cunoaște vechile și respectabile noastre obiceiuri. Ba chiar își bate joc de el. Dar uitați tocmai ce mai important. Omul acesta n-are nicio ocupație, nici măcar diurnist. Sau mă rog, ceva în felul ăsta. Și să se însoare cu fiica unui primar care mai e și președinte al Consiliului Parohial, cu nepoata unui subperceptor. Asta-i prea mult. Așadar, în concluzie... Sabine nu se va mărita cu el. Așa, de acord. Bine, optime. Asta e și părerea mea. Nu rămâne decât să aducem la cunoștință hotărârea noastră, dar cu cât mai multe menajamente. Ministru, înțelegeți? Dar, mă rog, ca să-i dăm totuși o compensație, propun să-l invităm la masă în fiecare zi. Sau să-l rugăm să fie naș la viitorul botez în familie. Bună idee. Ce zice să-i propunem altă nevastă, fiindcă am impresia că ține morțiși să se stabilească în Crevinchel? Asta, frate, e într-adevăr o inspirație fericită. Dar cine să-i propunem? Pe Ursula, fiica fratelui meu, Andreas. Dacă așa hotărăște Consiliul de Familie, eu mă supun. E drept că Ursula mea împlinește abia 9 ani, dar domnul Olmers nu are decât să aștepte. Între timp, cu ajutorul ministrului, își poate găsi o slujbă onorabilă și poate învăța manierele elegante. Și dacă nu vrea să aștepte? Atunci îmi permit să o propun pe verișoara noastră, aici de față, doamna intendent șef al apelor și pescăriilor, Brendel. Glumiți? De ce, scumpa noastră verișoară, e văduvă de 8 luni? De nouă, domnule viceepitrop, de nouă. Și aveți avere, îi puteți cumpăra un titlu, se găsesc la preț destul de scăzut. Și pe urmă, băiatul e frumușel. Da, e foarte frumușel, ce al lui. Ce părere ai, verișoară? Facă-se voia domnului. Iertați-mi nerăbdarea, dar nu mai pot sta liniștit când știu că aici mi se hotărăște soarta. Poate că ați și luat o hotărâre. Da, desigur. Vedeți, excelența sa, domnul ministru, ne-a recomandat cu atâta căldură persoana dumneavoastră, încât dacă anumite dorințe, cum să spun, nu pot fi întocmai... Se va găsi însă un mijloc care, înțelegeți... Oarecare modificări? Ce trebuie să înțeleg din aceste frânturi de fraze? Vă rog, domnule primar, spuneți-mi limpede despre ce e vorba. Mama fiind cap de familie, ei revine dreptul de a fi purtătorul nostru de cuvânt. Eu mă retrag cu voia dumitale. Așadar, doamnă, de pe buzele dumneavoastră trebuie să aștept sentința. Neobrăzatul, iar doamnă. Nu, domnule, doamna nu are nimic de spus. Vorbește tu, Andreas, fiule, îmi cunoști gândurile. Domnule, vă rog să nu mă lăsați prada acestei nesiguranțe. Problema e delicată, domnul meu. De obicei, femeile se pricep să înnoade ițele căsătoriilor. De ce e mai bine să vă adresați acestor doamne, verișoarele noastre? Cu bine. Vă ascult, doamnele mele. Domnule, inima unui tânăr nu știe bine întotdeauna ce vrea. De multe ori el se crede departe de țintă, fără să vadă că zeul amor e chiar în preajma lui, gata să-i dăruiască fericirea. Ce vreți să spuneți, doamnă? Întrebați-o pe comotra mea. Dați-mi dumneavoastră dezlegarea acestei taine, vă rog. Familia socotește că trebuie să vă despăgubească și vă rog să mă credeți că e foarte greu unei femei tinere, văduva abia de 10 luni, să vă lămurească asupra acestor planuri. Cu bine. A plecat și ea. Ce dracu să însemne toate astea? Nu pricep nimic. Dar iată pe Sabine. În sfârșit e singur. Am să spun 1000 de lucruri. Eu unul singur. Că mă iubești, așa-i? Ai ghicit? Nu e momentul cel mai potrivit. Afurisitul de Sperling mă urmărește pretutindeni ca o umbră. Uite, nu ți-am spus, vine din nou. Vrei să dau afară? Pentru Dumnezeu, strici totul. Iată-mă, drăgălașă Sabine, iată-mă, credincios,
și supus la picioarele dumitale. Ia seama, ești în pericol să fii călcat în picioare. Dar vai, veni fetița care, neobservând plăpânda floare, strivitul plina sub picioare. Răutăcioasă fetiță. Nu face nimic, nu e ea, Sabineta mea. Și slavă Domnului, suntem foarte uniți. În fața altarului încă nu. Vom fi curând, va trece spre altarul lui portiță, purtând cochetă în cosiță cu nuna cea de lămâiță. Da. Și dacă vi s-ar spune că aveți un rival? Ce, cum? Ia seama, Carl. Într-adevăr, domnule Olmers, aveți dreptate. E bine să cereți sfatul domnului Sperling. Ce sfat, îngerul meu? Uite ce este, domnul Olmers este pe cale să termine un roman. Eu, un roman? Da, ciudată. Da. Și pentru a pregăti deznodământul, este neapărat necesar ca fata, eroina, să se întâlnească cu cavalerul, eroul principal. Da, e neapărat necesar. Dar fata tot timpul este supravegheată. O urmărește când tatăl, când mama, când celosul rival. Aha, există și un rival? Da. Desigur, un individ dezgustător. Într-adevăr, domnule, o ființă respingătoare. Trebuie găsit un șiretlic pentru ca cei doi tineri să se poată întâlni în taină, fără însă a da de bănuit nimănui. Poate aveți bunăvoință, domnule Sperling, să mă ajutați cu sfaturile dumneavoastră. Cu dragă inimă. Deci să analizăm. Ziua nu poate avea loc această întâlnire, pentru că plicticosul rival nu slăbește fata din ochi. Asta așa era. Prin urmare, trebuie aleasă noaptea. Miezul nopții. O ora stafiilor. Nu, băgați bine de seama. Fata are un deosebit respect pentru conveniențe. Dar nu e nimic grav, Sabine, pentru că tinerii sunt pe jumătate logodiți. Nu se poate. Țin prea mult la eroina dumitale și la onoarea ei. La miezul nopții nu se poate. Cel mult pe seară. Fii și așa. Rivalul e desigur un prostănac care se culcă de vreme. Întocmai. Așa. Atunci, la căderea serii, cavalerul se va strecura în odaia fetei. Ferita Sfântul. Fata nu poate consimți la așa ceva. Se pare că fata nu prea are încredere în iubitul ei. Da, dar ce se va spune despre o asemenea morală? Păcat, domnule Olmers, că ați creat-o pe eroina dumneavoastră atât de corectă și de neclintită. Aveți dreptate. Mi-e teamă că până la urmă va rămâne în brațele nesuferitului rival. Asta nu trebuie să se întâmple. O să ne dăm toată osteneala să nu fie așa. Să analizăm mai departe. Fata ar accepta o convorbire în fața casei înainte de ora culcării? Nici asta nu mi se pare prea corect. De ce? Nimeni n-ar avea nimic de spus. La acea oră pe stradă mai trec oameni, paznicul de noapte, mai știu eu cine. Nu e cu nimic compromițător. Minunată idee. Fie și așa, domnule Olmers, dacă vă convine. Domnule Sperling, voi urma sfatul dumitale. Îți mulțumesc din inimă. Mi-a făcut plăcere. Îmi pare bine că rivalul e dus de nas. Dar ce-ar fi dacă cei doi tineri și-ar da întâlnire chiar în prezența rivalului? Minunată idee. De un comic grozav. Și acum, noapte bună, domnilor. O să mai râdem și mâine, pentru că, desigur, domnul Olmers va aranja totul chiar în noaptea asta. Bineînțeles, bine. Când romanul va fi gata, îmi îngăduiți să vă cer un exemplar. N-aveți nicio grijă, vă va fi dedicat. Și acum adio. Noapte bună, domnule. Noapte bună. Noapte bună. Ce te-ai fi făcut fără mine, domnule Olmers? Fără talentul și iscusința mea. Acum succesul romanului dumitale e asigurat, căci strașnica idee cu întâlnirea în fața casei mie mi-o datorezi. În sfârșit, scumpa mea, în sfârșit singuri. Acum pot să-ți spun nestingerit că te iubesc. Da, toți sunteți la fel. Un îndrăgostit nu găsește niciodată destul timp pentru a repeta de 1000 de ori ceea ce a mai spus de alte mii de ori. Pe când un soț, care ar avea la dispoziție toată ziua, nu face decât să mormăie și să se plimbe de acolo până acolo fără rost. Îți jur că... Jură mai încet. Bine. Suntem înconjurați de o duzină de urechi. Uite, chiar deasupra noastră e camera de culcare a tatălui meu și lumina e încă aprinsă. Alături e odaia bunicii, care fără îndoială își cântă psalmul de seară. Dincolo în față stă unchiul Andreas, care probabil își răsfăiește romanele. Iar sus la mansardă, domnul Sperling compune desigur un sonet pentru mine. Peste puțin timp va trece pasnicul de noapte cu trompeta lui. Și probabil că în curând va veni și lampagiu să aprindă ferinarul acesta. Nu, asta nu. E lună plină. Consiliul Roșenesc profită de asta pentru a face economii. Aha, ca și pentru pietruirea șoselii. Nu-ți mai bate joc de noi. Cu alte cuvinte, nici aici nu vom putea vorbi în liniște. Cât că am fi stat mai bine în camera mea, Sabine, am fi fost mai în siguranță. Crezi?
Să știi că la Krenwinkel nu e obiceiul ca tinerile fete să intre în camerele iubiților lor. Și dacă te vei purta ca până acum, atunci slabă nădejde. Dar cum m-am purtat? Ce diavol te-am împins să-i spui bunicii mele, doamnă, pur și simplu? Ține bine minte, e doamna sub perceptor. Bine. Și de ce căscai într-una în timp ce-ți vorbea tata? Draga mea, era o poveste atât de lungă și de plicticoasă. Și pe urmă ce te-a apucat să-i spui unchiului meu? Că biblioteca lui nu-i face nici 2 parale. Da, așa și e. Nu mai povești cu tâlhari, compuneri proaste și almanahuri religioase. Și ce-ți pasă? E bine, începând de mâine voi lăuda pe toți autorii preferați ai unchiului Andreas. Nu e destul. Îți lipsește condiția principală. Ce anume? Un titlu. Aici la Krenwinkel nu faci nimic fără un titlu. Un pergament cu multe parafe prețuiește mai mult decât cele mai frumoase însușiri ale sufletului. Valoarea unui om e măsurată după titlul pe care îl poartă. Pe scurt, fără titlu nu poți să fii soțul meu. Bunica mea nu poate îngădui ca nepoata ei să se mărite cu un domnul Olmers oarecare. Bine, află că mi-am născocit un titlu. Atunci suntem salvați, dar de ce nu mi-ai spus mai curând? Mania titlurilor dăinuiește pretutindeni. Peste tot e la fel. Am socotit că nu mai ai nevoie să-ți spun. Staci, au dus comul la fereastra lui Sperling. Doamne, nu cumva ne-a spionat. Ola! Ola! Deschide, draga mea! Ești trează? Sau poate visezi? Și cum ești? Blândă? Sau ești rea? Tu plângi în somn? Sau tu visezi? Mie îmi sunt dedicate aceste versuri. Ca de atâtea alte ori iubit ai pufundat în vis, iar ochii ei fermecători învinși de somn s-au și închis. Ai auzit? Ochii mei fermecători. Nici o noutate pentru mine. Melodii dulci să-i legere somnul nevinovat. Își acordează vioara. O să trezească toți vecinii cu serenada lui. Să-l ia dracul. Poftim, vine și pasnicul de noapte. Asta mai lipsea, să ne ascundem. Repede, repede, aici în tufele astea. Ascultă, Mira, ce plânge pentru tine. Ascultați, cetățeni, este ora. Ascult, nerușinatule, n-auzi că fac muzică. Și ce-mi pasă mie? Eu trebuie să-mi fac datoria. Ascultați, cetățeni, este ora nouă. Liniște! Ce înseamnă gălăgia asta? Orologiul a bătut ora nouă. Iubitul-ți credincios suspină. Este ora nouă. N-auzi! Încetează odată cu strigătele! Paznic a furisit! Vai, domnule Sperling, nu mai face atâta tămbălău! Trezești toate vitele în graj! Iar oamenii nu pot să se reculeagă. Era o umilă serenadă pentru logodnica mea! Lasă-o în pace! Sabine doarme de mult. Să ne culcăm și noi. Noapte bună! Da, să ne culcăm, ne-am obosit destul pentru astăzi. Numai din pricina aventurierului venit din capitală! Auzi, Carl, asta e pentru dumneata. Lasă serenadele, domnișoara nas de ceară doarme dusă la ora asta. De dumneata e vorba, Sabine. Nu-l perdea din ochi pe vagabondul acela! Hai, auzi. Noapte bună, domnule substitut de inspector al minelor, podurilor și șoselelor. Domnușor, domnule vice Epitrop! Bine că s-au dus. Bine că s-au dus, au închis toate ferestrele. N-ar strica să ne retragem și noi. Nu încă, e o noapte atât de frumoasă. Hai să facem o plimbare până la porțile orașului, vrei? Sunt gata să străbat toată viața la brațul dumitale, dar nu admit niciun fel de plimbare înainte de căsătorie. Și cu asta noapte bună. Pregătește-te să urmezi începând de mâine toate sfaturile pe care ți le-am dat. Noapte bună, draga mea. Noapte bună. Și fii fără grijă. Da. Vai de mine, ce mai e și asta? Vine cineva cu un felinar în mână. Mi se pare că e... Tata e Claus, ușierul primăriei.
Trebuie să ne ascundem din nou. Crede-mă, nu-mi pare rău. Taci, ascunde-te, vino aici repede. Nenorocitul de mine. Numai de nu mi-aș pierde slujba, că trebuie să-i spun primarului, mai are timp să dea alarma. Cine bate la ora asta? Statul e primește, domnule primar. Tu ești Claus? Ce vrei? Hoața! Ce-i cu ea? Am luat-o din loc. Taci! Taci să nu audă nimeni. Cobor îndată, așteaptă-mă. Doamne, cine o să fie pus mâine în stâlpul infamiei în locul ei? Doamne, Doamne! Auzi, Claus. Știți că îi duceam în fiecare zi în temniță câte o bucată de pâine și un ucior cu apă. La fel am făcut și astăzi. Hoața ia vesel, cătușile la locul lor. I-am urat noroc pentru ziua de mâine și am închis ușa cu zăvorul în urma mea. Mai departe. Acum un ceas, nevastă mea îmi spune: ia uși ce gălăgie fac pisicile în pod. Ce pisici, zic eu? Li s-a interzis să mai urce pe acoperișul primăriei de când o pisică a avut neoprăzarea să fete pe scaunul domnului primar. Da, mi-aduc aminte, da. Fac eu tot felul de presupuneri. În cele din urmă mă scol, urc scările în goană, trag săvorul și găsesc cuibul gol. Păsărica zburase. Cum? Pe unde? Și-a scos cătușile, a făcut o caură în zid, mi-a furat din cămară o șuncă și 3 cârnați și dus a fost. Ah, vrăjitoarea, trebuie să o ardem pe rug. Să facem un raport către pădurar să ne dea lemne. Dacă bineînțeles o mai prindem. Tot orașul așteaptă sărbătoarea de mâine. Stâlpul infamiei e gata, ridicat. De ce ne facem acum? Da, eu, reputația mea, Satana. șunca mea. Satana i-a înlesnit evadarea. Satana a fost un suflet de creștin. Uitați-vă, Hoața a lăsat pe masa din temniță niște cărți și fițuica asta. Poftim. Ia, luminează aici. Așa, prea înțeleptul Consiliu să mă ierte că-i strig gluma de mâine. Auzi, glumă, m-am plictisit să mai stau închisă și am ieșit să respir puțin aer curat. Eliberarea mea o datorez domnului viceepitrop. Iată. Aer curat. Eliberarea mea o doresc domnului viceepitrop. Cum, fratelui meu? Slavă Domnului că știm cine e Satana. Care a avut bunătatea să-mi împrumute cărți din biblioteca sa. Dintr-o carte a lui am învățat să-mi pregătesc fuga cu curaj, răbdare și chibzuință. Momentul a sosit, plec. Minte, domnule primar, ați și plecat? Ce haz vor face cetățenii de Rumersburg pe seama noastră și blestematul ăla de frate meu doarme? Să se scoale! Andreas! Andreas! Mii de blesteme! Cine mă trezește la ora asta? Coboară numai decât. Ce văd? Fratele meu? Da! Cobor! Nenorocire, Claus. Va afla orașul că fratele meu e vinovat. E în stare să pună biblioteca la stâlpul infamiei. Păi n-ar fi rău, ia acolo adunătură de bandiți tare primejdioși. Dar ce s-a întâmplat, frate? Cărțile dumitale blestemate. Blestemate doar au trecut prin cenzură. Și mă rog, în baza cărui ordin legal ai îngăduit deținuții să-și petreacă timpul în chip plăcut? Se plictise și deținuții câteodată. De aceea i-am dat cărți folositoare ca să se reculeagă înainte de a-și primi pedeapsa. Minunată reculegere. Află că s-a dus dracului. Șunca mea cu tot. A spart zidul și a fugit datorită dumitale, fratele meu. Poftim, citește. Hei, care e acolo? Ce face atâta zarvă? Poftim, s-au trezit toți proștii din Crevenkel. Nu cumva mi-a fugit logodnica? Cobor numai decât pe aripile furtunii. Dragă frate, sunt uimit. Și ce-mi pasă mie? Uimirea dumitale nu poate fi pusă la stâlpul infamiei. Am sosit. Cine a sedus-o? Satana. Înțeleg. Satana se numește Olmers. Ce nu se bine, nu e vorba de Sabine. Da. Deținuta. A fugit. Cum? Cu o șuncă și 3 cârnați. Adică s-a dus serbarea de mâine și logodna. S-a dus dracului sonetul meu. L-am compus pentru deținută. Niște terține admirabile. Ce o să spună capitala? Ce o să spună ministru? Va spune că la noi domnește dezordinea. Lipsă de pază, de atenție. Vei fi destituit din funcție de primar. Iar dumneata băga la pușcării. Să dăm alarma, să o prindem. Cop, e întuneric beznă. Să se aprinde toate ferinarele. Nu se poate, calendarul arată lună plină. Nu-i nimic, plătesc eu uleiul. Să începem chiar de aici. Claus, aprinde ferinarul ăsta. De mi-aș vedea șunca înapoi. Hai! Dar ce e asta? Ce este? Și cineva ascuns în spatele ferinarului.
Deținuta! Ea e! Ce? Cum? Aha, și satana e lângă ea! Ești la lumină, ființă nelegiuită. Tată, iartă-mă! Ce? Sabine? Logodnica mea! Domnule primar! Și oaspetele! Și oaspetele! Ce e asta? Ce faceți acolo? Veți afla îndată, domnule primar. Întâmplarea a făcut să fim surprinși. E bine, află. Îl iubesc pe Olmer și nu pot să-l supăr pe domnul Sperling. Oh, crudă creatură! Olmer Saraveri are un titlu frumos. Este prieten cu ministru. Și se consideră fericit să comunice ministrului întâmplarea nefericită cu fuga deținutei. E drept că problema e gravă și trebuie chibzuită cu grijă. Credeți? Și ce urmări poate avea problema? Dumneavoastră, domnule primar, veți fi destituit, iar domnul viceepitrop arestat. Vai de mine. Dar eu iau totul asupra mea și vă garantez că nu vi se va întâmpla nimic. Frate, gândește-te bine. Sabine trebuie să se mărite cu domnul Olmers. A fost văzută cu el în puterea nopții, pe stradă, frate, e compromis. Eu unul nu mai iau. Cât despre mine, eu n-am nimic împotrivă după cele întâmplate, dar mama... Gândește-te, tată, are un titlu. Are într-adevăr? Sigur. Ce-i asta? S-au deslănțit Mama, noaptea asta? Cine face atâta gălăgie? Mamă, fii bună și coboară puțin. Vreau să serbăm logodna. Coboară, mama. În puterea nopții, în plină ceață? Iată vin. Dar să știi, domnule Olmers, atâta timp cât chestiunea cu deținuta nu va fi clasată, nici vorbă nu poate fi de căsătorie. Am mai spus să-mi iau toată răspunderea. Dar ce lovitură de roman mai e și asta? Mama, domnul Olmers vrea să se căsătorească cu Sabinete și ea acceptă. Da, mă. Și pentru asta m-ați sculat din pat? Eu v-am spus părerea mea. Da, dar între timp s-au petrecut o seamă de lucruri neplăcute și dumnealui ne poate scoate din încurcătură. E perfect egal. Fata s-a ascuns cu el noaptea în spatele felinarului. Cu atât mai rău pentru ea. Nu va mai lua nimeni de soție. Să rămână fată bătrână. Domnul Olmers are avere. Ei și? Are merite. Asta n-are nicio însemnătate. Are un titlu de seamă. Ce? Un titlu? Da, mamă. Dar ce fel de titlu? Poftim. Și dacă doamna subperceptor are bunăvoința să-și arunce ochii pe această hârtie, atunci doamna subperceptor va avea prilejul să vadă ce titlu port, întrucât este bine cunoscut nobilul caracter al doamnei subperceptor. Da, mamă. Sunteți cât se poate de politicos. Dar mă rog, ce fel de titlu aveți? Inspector șef privat al așezărilor publice. Inspector șef? Privat? Da. Inspector șef privat? Onorific. Atunci totul se schimbă. Încă n-am avut în familie ceva privat. Mă rog, dacă așa stau lucrurile și dacă domnul inspector șef privat ne face cinstea. Fericirea mea e în mâinile doamnei subperceptor. Domnul inspector șef privat se poate bizui pe mine. Doamna subperceptor e bunătatea personificată. Și domnul inspector șef privat, un model de bună creștere. Și acum, dragii mei, să intrăm în casă și să încheiem de grabă un contract de căsătorie. Îngăduiți-mi să ofer brațul doamnei subperceptor. Sluga prea plecată a domnului inspector șef privat. Să mergem. Să mergem. Iar dumneata, domnule Sperling, care ești abia substitut de inspector, te rog, nu mi-o lua în nume de rău. Când e vorba de binele și de interesele orașului nostru, orice bun patriot își sacrifică propria fiică. La revedere! Domnule Sperling, te-aș ruga să-mi faci o rație de nuntă. Așteaptă, ingrato. Vei vedea ce imn voi scrie în onoarea ta. O adevărată capodoperă. Uite că s-au dus cu toții. Da. Iar hoața, cine știe în ce ascunzătoare stă și în fulecă din șunca mea. Domnule Claus, vino sus la mine. Vreau să-ți citesc terținele despre puterea dragostei. Du-te, dracule, cu terținele tale cu tot. Mai bine mi-ai face rost să capă șunca înapoi. Dar am rămas singur și nu trece nici măcar paznicul de noapte. I-aș citi lui terținele, dar nu trece. Ce să fac? Iubiți ascultători, nu e nimeni dintre dumneavoastră care să oferă să asculte terținele?
Ați ascultat Cuibul Coțofenelor de August von Kotzebue, adaptarea radiofonică Val Sândulescu. Distribuția a fost următoarea: Dr. Nicolaus Star, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Sabine, fica lor, Coca Andronescu; doamna Star, Maria Vauvrina, artistă emerită; domnul Andreas Star, Marcel Angelescu, artist al poporului; doamna Brendel, Silvia Dumitrescu, artistă emerită; doamna Morgenroth, Virginica Romanovski, artistă emerită; domnul Sperling, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; domnul Karl Olmers, Radu Beligan, artist al poporului; Klaus, Nicolae Gărdescu, artist emerit; paznicul de noapte, Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit; Margarete, Olga Manolescu; un țăran, Alexandru Lungu; crainicul, Paul Sava; regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.